Închide ușor ochii. Inspiră adânc și expiră lent. Simte cum aerul intră ușor în plămâni și cum, odată cu fiecare expirație, lași să plece din tine o parte din greutatea de peste zi. Inspiră și expiră. Foarte bine. Acum adu-ți atenția asupra corpului tău. Observă-l așa cum este acum, fără să-l judeci, fără să-l schimbi. Simte punctele în care corpul tău atinge locul pe care stai sau te întinzi. Simte greutatea corpului tău sprijinindu-se și permite-i să se odihnească mai profund. Începe să eliberezi tensiunea, puțin câte puțin. Imaginează-ți că fiecare parte a corpului tău se destinde, ca și cum s-ar topi într-o liniște plină de căldură. Începe de la tălpi. Simte-le grele, relaxate. Relaxează glesnele, gambele, genunchii, coapsele. Simte cum picioarele devin ușoare și calme. Apoi urcă spre abdomen. Inspiră și simte cum se ridică ușor. Expiră și lasă-l totul să se liniștească. Tensiunea din zona stomacului se dizolvă acum, ca un val care se retrage ușor spre mare. Relaxează pieptul, umerii, gâtul. Lasă umerii să cadă, fără efort. Toată greutatea pe care o purtai aici se topește și dispare. Acum, relaxează mușchii feței. Fruntea devine netedă. Ochii se odihnesc. Maxilarul se destinde. Limba se așează ușor în gură. Mintea începe să se liniștească, asemenea unui lac care se domolește după ce valurile s-au retras. Gândurile pot veni și pleca, dar tu rămâi aici, în centrul tău, liniștit și prezent. Inspiră calm, expiră ușor. Cu fiecare respirație, pacea se așează tot mai adânc în tine. Simți cum corpul tău devine mai ușor, mai cald, mai liber. Simți cum tăcerea din tine se lărgește până când cuprinde totul. Rămâi câteva clipe în stare de liniște, doar
Când te simți pregătit, începe să aduci ușor atenția înapoi în corp. Mișcă ușor degetele, brațele, picioarele. Deschide încet ochii. Și amintește-ți, liniștea e mereu acolo în tine. Tot ce trebuie să faci este să o lași să se întoarcă.